Salutare tuturor, asta și bine v-am găsit la un nou challenge. Astăzi cu Edi o să facem un challenge, 7 second challenge. În ce constă acest challenge, majoritatea dintre voi știți, dar gen, eu trebuie să dau ție o provocare și tu mie și dacă nu fac aia 7 secunde, eu sau tu, nu mai știu care avem un punct de ceva gen. Te-ai prins? Așa. Da, eu am punct că tu n-ai făcut provocare. Da, așa. Și hai să începem. Du-te. 1, 2, 3, 4. E bine, hai. Ei. Aia fac gălăgie și îi bat. Trebuie să dau provocarea asta. Te provoc să alegi de 3 ori, gen de la copacul ăsta micuț până acolo, de 3 ori, știi? În 7 secunde. Deci Ești în stare? Da. De la copacul ăsta, de aici până la ăla de acolo. Da, așa. De asta până la ăla? Da, uite așa. Hai să încep. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gata. Bravo, Edi! Ai un punct. E. Deci, eu am un punct, Albert are un punct. Și îl provoc pe Albert să sară cu troaca peste Arman. În 7 secunde. Poți. Hai să începem. 1, 2, 3. Îl provoc pe Edi să sară peste bancă fără să o atingă de la, adică direct să sară de aici peste bancă. Poți să-mi o viteză? Da, normal. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, bine, Edi! Edi! E. Bravo! Ai căpătat încă un punct. E 2-2 și eu îl provoc pe Albert să facă în 7 secunde 2 ture de acolo, pe chestia aia, de acolo. Voi spune bun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a trecut timpul! A trecut timpul! N-a făcut provocarea! Îl provoc pe Edi să urce pe scările alea, voi nu-l vedeți, să urce de 3 ori cu fața și să coboare cu spatele, să urce așa cu fiecare treaptă, știi, ceva gen, nu știu, diglez. Haide, Duțu! Fac, nu vă sperie! Gata, au trecut 7 secunde. Ha-ha! Ha-ha! Te-ai căpătat punct. Fraiere. Dacă de data asta nu fac ceea ce spune Edi, el câștigă. Dacă eu fac ce spune Edi, eu câștig. Așa că hai. Da, ia și eu. E tot 2-2 în continuare. Da. Deci, te provoc în 7 secunde. Sar de acolo de sus, vezi ce arată. Așa. 6-7-2. Hai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gata! Lose! Lose! Oh, frate! A pierdut, am câștigat! Guys, cam asta a fost challenge-ul. Sper că v-a plăcut. A pierdut! Ai câștigat, mă, fraiere, mă. Și ne vedem doar cu un nou episod. Salut!